Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Azi noapte, pe la orele 2:30, Statele Unite ale Americii au atacat Iranul, au atacat, de fapt, cele 3 situri nucleare și, din ceea ce se prezintă până acum pe canalele de știri internaționale, au reușit să distrugă aceste baze nucleare în care Iranul ar fi urmărit să producă arme, bombe nucleare. Acum, fiecare am văzut că a sărit să aplaude decizia Statelor Unite ale Americii, decizia lui Donald Trump de a ataca Iranul, de a distruge posibilul arsenal nuclear pe care acest stat terorist, trebuie să spunem acest lucru, că Iranul este un stat terorist, ar fi urmat să-l producă și să terorizeze întreaga lume, nu doar Orientul Mijlociu. Doar că eu, sincer, nu știu dacă Statele Unite, cu această conducere, cu această administrație a lui Donald Trump, care din când în când a demonstrat că este și Krasnov, și o să vă spun imediat și de ce nu cred că această administrație Trump era foarte legitimă și credibilă să facă să întreprindă acest atac. Cu toate că, așa cum vă spuneam, consider că atacul este unul acoperit din punct de vedere moral sau din punct de vedere tehnic, mai degrabă tehnic decât moral. Și aici o să mă refer la mai multe lucruri, pentru că de ce nu este acoperit în întregime moral, administrația lui Trump? Păi, hai să vedem. În urmă cu câteva luni, cum se spune, în urmă cu câteva luni, Donald Trump, administrația Trump, a decis să mute cele 2000 de rachete care erau destinate, deja era clar, nu mai trebuiau trimise, era semnat tot în Statele Unite ale Americii și Ucraina, deci cele 2000 de rachete cu care Ucraina s-ar fi putut apăra de atacurile cu drone rusești Shahed și de atacurile cu rachete balistice, Genkinjal și alte rachete pe care rușii le folosesc pentru a teroriza populația civilă. Ei bine, aceste 2000 de rachete au fost transferate, în loc să fie transferate în Ucraina, au fost transferate în Israel. Acesta e primul lucru. Deci americanii se pregăteau de mult să atace Iranul, zic eu, și Israelul se pregătea. Nu neg că Israelul are o legitimitate absolută în a se apăra după atacurile teroriste ale statului islamic, ale Hamas din noiembrie 2023, în care știm foarte bine ce s-a întâmplat cu toții care avem ochi și urechi și am văzut ce grozăvii au făcut teroriștii din Hamas pe teritoriul statului Israel. Hamas, care este o organizație teroristă finanțată și sprijinită de către statul Iran. Așa că nu este niciun dubiu că tot ceea ce a făcut Israelul în ultimele zile, atacând Iranul, are o legitimitate și degeaba ies acum în stradă tot felul și se organizează proteste și am văzut și Marea Britanie, domnule, trimiteți-i acasă, ori în Iran, ori în Statele Unite ale Americii, nu cred că au curaj să facă chestia asta. Acolo este, dimpotrivă, o exacerbare prea mare a acestui trumpism, naționalism de extremă dreaptă, aproape fascism, aș spune. Dar oamenii, bineînțeles, sunt liberi să protesteze, nu spun că n-au dreptul, dar nu să protesteze în favoarea unui stat terorist. Aici e o problemă. Adică tu trăiești într-o democrație și protestezi în favoarea unui stat terorist care nu ți-ar fi dat ție posibilitatea și de-aia ai și plecat de acolo, probabil că trăiai în sărăcie și nu aveai condiții, nu te-ai dezvoltat așa cum te-ai dezvoltat în Marea Britanie sau în alte țări din Europa. Așa că aici, ciocul mic, ăștia care ați venit și sunteți în lumea liberă,
Pentru că nu e ok, am înțeles, Gaza, da, s-a făcut o exagerare maximă, Israelul a exagerat maxim în Gaza, dar să nu uităm totuși că Gaza, așa ca o mică paranteză, Gaza a sponsorizat și a susținut gruparea Hamas. Pentru că gruparea Hamas, gruparea teroristă Hamas, era la conducere politic în Gaza, în fâșia Gaza. Și n-am văzut pe nimeni de acolo să iasă, să se revolte și în momentul când tu accepti ca o grupare teroristă să conducă statul, păi, îți asumi și toate aceste nenorociri care se pot abate asupra ta în momentul în care și tu, la rândul tău, ca stat, ca și grupare, faci anumite lucruri foarte grave care le-am văzut cu toții, s-au întâmplat în noiembrie 2023 grozăvii. Deci nici pe vremea pogromului nu cred că s-a întâmplat asemenea lucruri groaznice. Dar să revenim la treaba noastră care, după părerea mea, Iranul nu va avea curajul să riposteze împotriva acestui atac american. Am și văzut niște ieșiri gen să o dăm la pace, cu toate că așa cu jumătate de gură. Așa că asta e situația. Eu cred că Iranul va cădea la pace. Însă Statele Unite ale Americii, din păcate, am văzut că zilele trecute, în această săptămână, au scos și au șters de pe site-urile lor oficiale, de la Casa Albă, toate referințele la semnarea memorandumului de la Budapesta. Ne aducem aminte de memorandumul de la Budapesta, așa pe scurt, 5 decembrie 1944, în care Statele Unite ale Americii, alături de Marea Britanie și de Rusia, s-au angajat ca și garanți ai securității Ucrainei în schimbul renunțării Ucrainei la arsenalul nuclear, care era al treilea arsenal nuclear din lume. Și de ce au șters americanii înainte de aceste lovituri asupra Iranului, aceste informații, referințe la semnarea memorandumului de la Budapesta? Mi-este greu să o spun, dar mi se pare că este prea la mintea cocoșului și mi se pare că are o logică. Statele Unite ale Americii vrea să ne demonstreze, probabil, că nu ceea ce ai semnat în trecut, da? Nu cu administrația Trump, ci cu alte administrații, nu mai este valabil acum. Ceea ce este un lucru foarte grav dacă așa s-au gândit să facă. În orice caz, este o mișcare foarte urâtă, o mișcare josnică, o mișcare a la Donald Krasnov Trump, pentru asta rușinică. De asemenea, vreau să vă mai spun, să vă dăm și niște date tehnice, cu toate că mulți deja le știți, modul în care Statele Unite ale Americii au bombardat și dacă Iranul va răspunde la acest bombardament. Un oficial, un consilier prezidențial iranian spune că pariorul va pierde de această dată, parior când se referă la Donald Trump, bineînțeles. Aceasta a fost prima reacție a unui oficial iranian pe rețelele de socializare consemnată de Al Jazeera. Dar hai să trecem direct pe această știre să o vedem cu toții. În scurtele sale remarci, după lovirea siturilor nucleare iraniene, Trump a subliniat că este timpul pentru pace, amenințând Iranul cu noi atacuri dacă Teheranul răspunde la atacul SUA, dar va fi dificil pentru Iran să absoarbă o lovitură atât de masivă. Credibilitatea guvernului iranian, care a amenințat cu un răspuns enorm la orice atac american, este în joc. A scris sâmbătă dimineața site-ul televiziunii Al Jazeera, care este socotită CNN-ul lumii arabe și a Orientului Mijlociu. De asemenea, nu va exista nicio garanție că dacă Iranul nu răspunde, Israelul își va opri atacurile pentru a doborî sistemul de guvernare iranian sau că SUA nu se va alătura din nou. Iranul poate opta pentru un contraatac limitat,
asemănător atacului cu rachete asupra unei baze care adăpostește trupe americane în Irak, după uciderea generalului iranian de rang înalt Qasem Soleimani. Au mai spus cei de la Al Jazeera. Ceea ce vă spuneam, consilier al președintelui Iranului, spune că pariorul va pierde. Tot Al Jazeera a menționat prima reacție a Iranului. Ea a venit la un nivel inferior de consilier al președinției, care l-a calificat, fără să dea nume, dar referința este clară, așa cum vă spuneam mai înainte, parior pe Donald Trump. Dar hai să vedem ce zic și cei din presa ucraineană. SUA lansează bombe asupra instalațiilor nucleare iraniene. Asta e un articol mai tehnic. Președintele american Donald Trump a declarat că forțele aeriene americane au atacat infrastructura nucleară a Iranului, inclusiv cea mai sigură instalație a sa de la Fordow. Pe Truth Social, Trump a spus că am finalizat cu succes atacul asupra a 3 instalații nucleare din Iran, Fordow, Natanz și Isfahan. Toate aeronavele se află în prezent în afara spațiului aerian iranian. Ținta principală, Fordow, a fost bombardată cu întreaga sa rezervă de bombe. Toate echipajele se întorc acasă în siguranță. Potrivit publicației The Wall Street Journal, care citează 3 înalți oficiali iranieni, atacul a avut în loc, așa cum vă spuneam, în jurul orei 2:30 dimineața, ora locală. Principalul amplasament Fordow este cel mai sigur complex, era cel mai sigur complex nuclear al Iranului, situat în adâncurile Pământului. Atacul asupra Fordow a fost efectuat de bombardiere strategice B-2, probabil folosind muniții speciale capabile să pătrundă în acel tip de fortificație, a declarat un oficial american al apărării. Potrivit Fox News, au lansat 6 bombe GBU-57 asupra instalației nucleare de la Fordow, 30 de rachete Tomahawk au fost lansate de asemenea de pe submarinele din clasa Ohio la instalațiile nucleare din Natanz și Isfahan. Fordow a fost descoperit de serviciile de informații occidentale înainte ca Iranul să recunoască oficial acest lucru în 2009. Ani de zile, experții occidentale au crezut că situl era prea bine protejat pentru un atac aerian tradițional. Natanz, un alt element cheie al programului nuclear iranian, a fost deja avariat de atacurile israeliene asupra infrastructurii energetice a instalației, distrugând toate centrifugele dintr-o hală subterană aflată la aproximativ 30 de metri sub pământ. Însă experții cred că atacul aerian american ar fi putut provoca pagube mult mai mari. Așadar, cu asta ne luptăm, vom vedea ce și dacă, bineînțeles, Iranul va avea o ripostă. Eu, personal, așa cum v-am mai spus, cred că nu, pentru că au văzut ce pot face, au văzut foarte bine ce poate face tehnologia de vârf, pentru că, hai să recunoaștem, Statele Unite ale Americii și Israelul împreună dețin cea mai sofisticată tehnologie militară de pe glob. Nu există pereche la așa ceva. Iranienii au crezut că pot să ascundă aceste situri nucleare în adâncurile Pământului. Se pare că nu au cum să scape, pentru că tehnologia militară americană depășește orice, și cea occidentală, în general, depășește orice plan de a ascunde anumite lucruri. Acest lucru este pozitiv și pentru faptul că au văzut și rușii cu ce s-ar confrunta în caz că s-ar gândi să atace NATO. Da? Eu cred că Rusia rămâne în 48 de ore fără aviație, fără baze militare și ar rămâne să se uite așa pe cer, numai să vadă dacă nu le mai vin vreo câteva rachete în cap. Sigur că și ei pot să riposteze, și ei pot să dezlănțuie iadul, pot să arunce bombe nucleare, majoritatea ar exploda deasupra lor, dar ar fi și care ar trece, dar asta ar însemna anihilarea întregii lumi și eu cred că nimeni nu-i prost, chiar dacă Putin ar deraia, să zic, că oricum este deraiat deja, mai sunt și niște oameni care au familii, oameni cerebrali în Kremlin, niște silovichi care vor să trăiască în continuare. Așa că
Dacă ați apreciat acest material, oameni buni, nu uitați să dați like, să distribuiți acest videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume și peste câteva ore revin cu actualizări ale fronturilor din Ucraina. Un alt material pe care vi-l prezint aproape zilnic, așa cum v-am obișnuit. Mulțumesc mult!